Hai, Robert! Mama, uite-te! Da! Unde e domnul urs? Robițe? Robiță? Uite-te! Hai să schimbăm apa. Uite, unde e domnul urs, Robert? Ursul! Unde e domnul urs, mă? Robert, lasă bobițele. Nu! Robert! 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 Sticla! Sticla! Hei, domnul urs, hai! Domnul urs! Unde ești? Ce ți-a dus mama bobițe? Ce-a dus mama bobițe? Vreau Robert să bea apă. Da, uite-te, ursul, hai! Stai, Robert! Stai! Ursul! Robert, nu tu, ursul! Ursul, uite, bobițe! Hai, mamă, pentru mama, Robert, scoate mâna din apă! Ursul, hai! Ce-ai, ursul? De ce tu șești mâna? Robert, lasă apa, mă, Robert, mă! Ursul, hai din drum, mama, hai! Robert, lasă apa ursului! Ursul! Robert! Ursul, hai să mănânci! Hai! Lasă boabele! Ursul, pentru tine-s boabe, nu pentru Robert. Robert vrea boabele. Hai, mă, ursul! Hai, mă! Știu că nu ți-e foame, știu că ai mâncat mâncare, dar hai să mănânci boabe. Hai că ești câine. Mănânci boabe. Hai, Robert, hai. Lasă apa ursului, Robert! Dar joacă-te cu ursul, nu cu apa. Ursul! Robert, ursul! Mama merge. Ce-i ursul? Ursul! Robert, vii la mama sau te duci la apă? Hai! Hai, Robert! Robert! Ursul! Robert! Hai, Robert! Hai, Robert! Robert! Hai, mami! Hai, mamă, uite ce ai făcut! Hai de curul tău de Pepe! Pepe rău, Pepe rău! Uite, domnul urs, ce cuminte îi! Vezi, domnul urs! Domnul urs! Ce-i, domnul urs? Domnul urs! Domnul urs! Ursul! Noi n-avem treabă cu el, numai ție să nu-ți fie frică. Robert, lasă, te rog, pe domnul urs în pace să mănânce. Gata. Nu-i gata. Ce vrei? Apa lui domnul urs, Robert?